Decal Smart Center, noul concept, noua platformă tehnică, da? Vreau să vă menționez de la bun început că ne aflăm într-o platformă tehnică și nu într-un lot comercial. Așadar, vom arăta lucruri, spunem noi, inedite, da? În prima audiție pentru zona dumneavoastră. Zona Moldovei, dacă discutăm de la Galați în sus, din punct de vedere agronomic, foarte important din punct de vedere al culturii de porumb, vorbim de peste 400.000 de hectare, peste 25% din suprafața certificată cu porumb cultivată în România se află în zona Moldovei, așadar o zonă importantă, iar noi dorim să acordăm atenția cuvenită. Ca să mă și prezint pentru cei care nu ne cunosc sau nu mă cunosc, Daniel Stanciu, director de marketing al companiei Monsanto pentru România, Bulgaria și Moldova. Astăzi, împreună cu echipa de vânzări și echipa tehnică, ne aflăm în fața dumneavoastră cu doamna Vicky, Mariana, Carmela și colegii din vânzări pe care dumneavoastră îi cunoașteți și se află chiar împrășteați prin sală tocmai pentru a oferi suport. Așadar, cu toții au pregătit acest eveniment și vreau să le mulțumesc în numele companiei pentru efortul pe care l-au depus. Cum vă spuneam, o platformă tehnică și nu una demonstrativă. Foarte multă informație, informație pe care noi vă aducem dumneavoastră prin intermediul catalogilor, prin intermediul internetului sau, să spunem, consultării tehnice pe care noi vă oferim. Așadar, puteți beneficia de informații mult mai utile decât simpla prezență sau promovarea hibrizilor propriu-ziși, fără a avea alte informații despre aceștia sau cum putem atinge potențialul maxim. De ce ne aflăm astăzi aici? Veți întreba, ați văzut, drumul a fost puțin mai greu, practicabil. De ce a ales compania noastră să facă acest eveniment în mijlocul câmpului de aici? Pentru că, vă spuneam, este o platformă tehnică. Aveam nevoie de anumite condiții, da? Și în primul rând aveam nevoie de diferite tipuri de sod, de anumite texturi. Ne interesa textura nisipoasă, luto-argiloasă, da? Aveam nevoie de un teren diferit. De ce, veți întreba? Tocmai pentru a ne pune în la lucru genetica în condiții variate de cultură, de unde vom extrage informații prețioase, și spun prețioase pentru că noi pe urma acestui eveniment sau acestei platforme putem să facem o anumită consultanță tehnică și vorbim aici de a vă propune cea mai potrivită densitate pentru ferma dumneavoastră, pentru parcela dumneavoastră. Colegii mei vor oferi informații detaliate cu privire la aceste testări. Eu vă spun doar așa în mare cam ce puteți să urmăriți aici. Așadar, noi testăm toți hibrizii care se află în comercial sau care urmează să intre, îi testăm în densități diferite. Și aici avem, o să vedeți, densitatea este destul de mare. Ce vedeți aici în față, undeva la 80.000 de plante. Pe toată experiența avem densități de la 50.000 la 125.000 de plante. Așadar, testăm genetica în condiții diferite de densitate, în condiții diferite de tehnologie. Și aici vorbim de irigat și neirigat. Cum dumneavoastră știți, aici avem și zonă irigată, tocmai pentru a extrage informațiile de care dumneavoastră să beneficiați pentru a obține performanța maximă. Testăm și cu doze diferite de fertilizanți, așadar și cu viteze diferite ale semănătorii. Vorbim aici deja de semănatul de precizie. Cum am vorbit și în celelalte evenimente, noi ne mutăm din zona clasică a agriculturii către zona digitală, așadar din această toamnă o să vă oferim o soluție digitală prin care dumneavoastră veți beneficia de consultanță. Și aici mă refer în ceea ce privește densitatea la semănat, care ar fi cea mai potrivită, în primul rând, și bineînțeles hărțile de monitorizare a culturii în perioada de vegetație. Nu vă dau multe detalii, deja m-am întins la vorbă. O să auziți prezentările colegilor noștri și acolo veți avea ocazia să puneți foarte multe întrebări. În același timp, în această platformă am avut și parteneri și am avut parte și de suportul fermei Panifcom. Îl avem pe domnul Cătălin, pe care o să-l invit să ne spună două cuvinte despre ferma dânșilor. Mulțumesc! Mulțumesc! Bună ziua, bine ați venit! Numele meu este Cătălin Paris, sunt șef de fermă la grupul de firme Panifcom. Societatea noastră exploatează aproximativ 4.000 de hectare, dintre care 1.000 sunt în irigat.
De asemenea, avem și o fermă zootehnică cu 1500 de capete. Panifcom-ul caută întotdeauna cele mai bune soluții și soluții inovatoare în tehnologie, în irigații, în orice. De aceea și Netafimu este alături de noi cu o soluție nouă deocamdată pentru România. Sperăm să avem un parteneriat cât mai frumos și cât mai corect. În rest, vă las să vedeți ce avem în câmp. Vom avea densități diferite, cum a spus și colegul nostru. Da, vă mulțumesc. Mulțumim, Cătălin. Această... Mulțumim. Această platformă tehnică se desfășoară pe 37 de hectare, iarăși este important de menționat. Vă spuneam, dimensiunea vă poate duce cu gândul că este mai mult decât un lot simplu demonstrativ. Noi facem astfel de platforme undeva la 3 în România, undeva la în 12 țări. Putem să vorbim de un număr mare de astfel de platforme pe toată Europa. Platforme tehnice, v-am spus, în condiții variate, tocmai pentru a extrage cele mai bune informații. Dau cuvântul partenerului de la Netafim pentru a vorbi puțin despre experiența lor în această fermă. Te rog, da, merge. Bună ziua, numele meu este Zaina Bogdan, sunt reprezentant Netafim. Netafim este o companie cu tradiție în lume, suntem prezenți în 110 țări, suntem activi de peste 50 de ani. Societatea este originară din Israel, care ați apucat să vă citiți în Israel, ați văzut cum lucrează israelienii cu apa și cât de precis folosesc această resursă împreună cu fertilizanții. Împreună cu partenerii noștri Monsanto și ferma Panifcom, am implementat aici un sistem de irigare prin picurare și totodată și fertilizare pe o suprafață de 37 de hectare. Sistemul este îngropat la 35 de centimetri în subsol și are o durată de viață de peste 20 de ani. Colegii mei în câmp vă vor explica exact care sunt practicile și care sunt soluțiile pe care le oferă Netafim, pentru că nu suntem doar niște vânzători de sisteme de irigații, și încercăm foarte mult să oferim soluții, spunem noi, adică verificăm foarte mult și apa, solul, condițiile climatice, înainte să oferim o anumită soluție. Ne adresăm nu numai către cultură mare, gen porumb, rapiță, lucernă, etc., ne adresăm totodată și pe partea de pomicultură, viticultură, legumicultură și sere de sticlă. Vă mulțumesc că ați venit astăzi aici. Noi o să avem... rolul dificil, să spun, pe condiții de ploaie, să vă explicăm despre irigații, însă știți foarte bine, dacă ne uităm în urmă, că irigația deja a devenit un echipament necesar pe care îl avem în fermă, având în vedere că nu mai putem crește suprafețele și trebuie să ne orientăm către agricultura de precizie. Vă mulțumesc încă o dată, o să-i dau cuvântul lui Daniel. Mulțumim, Bogdan! Mulțumim! Următorul partener, AgrarTech, partenerul care oferă soluții tehnice din punct de vedere al utilajelor. Laurențiu, te rog. Bună ziua, mă numesc Burlacu Laurențiu, reprezint compania AgrarTech cu sediu în Iași. Noi suntem în România de puțin timp prin partenerul nostru german, care se cheamă Zegger Raiffeisen. Este o firmă cu tradiție în Europa, are peste 100 de ani de experiență în spate, în toate ramurile agriculturii, nu doar în vânzările de utilaje, și în cercetare și în alte ramificații ale agriculturii. Împreună cu cei de la Zegger Raiffeisen aducem în România utilaje mai cunoscute și mai puțin cunoscute fermierilor noștri, cum ar fi Köckerling, care este un brand nemțesc, Lemken, aducem semănători de la Monosem, de asemenea distribuim Amazone și altele, cum ar fi Guttler sau mașina de căstrat porumb, care o să o vedeți aici pe platforma noastră, de la Vermand, un producător francez. Mi-aș dori foarte mult să mergem efectiv să le vedeți. Așa aș putea să vă povestesc, până mâine sunt albastre, sunt roșii, sunt frumoase, dar noi ne dorim să vedeți efectiv ce fac acele utilaje și cum vă pot ajuta pentru a obține o performanță, pentru a obține o cultură mai bogată. De asemenea, aș vrea doar să amintesc un pic despre brandul Köckerling, pe care noi îl promovăm în mod special aici. Suntem prezenți cu o semănătoare de păioase, de precizie, de 6 metri, cu buncăr de fertilizare de 3300 de cu buncăr de semințe de 3300 de litri.
De asemenea, avem un utilaj care deja a fost testat în zona noastră. Este vorba despre un vector de 7 metri, pe care la fel dorim să-l vedeți. Și, nu știu, cred că întrebările dumneavoastră și restul discursului meu care mi l-aș fi dorit, ar fi bine să se desfășoare acolo în preajma utilajului. Mulțumim, Laurențiu. Cu siguranță vor avea ocazia să asculte prezentările. Mulțumim. Acțiunea se va desfășura în câmp. Nu ne împiedică ploaia să ieșim. V-am spus, suntem pregătiți, avem tot echipamentul necesar, așadar, cu siguranță, Laurențiu, fermieri se vor îndrepta și către standul vostru. Pe cine vreau să vă prezint, nu în ultimul rând, doamna Alina Crețu, pe care o invit pe scenă. Aveam și microfon pe aici, o parcă. O parte dintre dumneavoastră o cunoașteți. Doamna director executiv Asociația Producătorilor de Porumb din România, cum vorbeam la început, zona Moldovei e o zonă cu potențial, da, pentru cultura de porumb, așadar ne îndreptăm toată atenția. Prezența domniei ei astăzi aici are fix această, să spunem, intenție de a vă oferi tot suportul necesar și a vă prezenta beneficiile să fiți membri în Asociația Producătorilor de Porumb din România. Alina, te rog, două cuvinte. Da. O să fiu extrem de scurtă. Bună ziua! Așa cum v-a spus colegul nostru Daniel, lucrez la Asociația Producătorilor de Porumb din România, o organizație de fermieri, din care unii dintre dumneavoastră sunteți prezenți aici în sală, deci trebuie să fiu atentă că sunt mulți șefi de-ai mei prezenți aici. Vă mulțumesc foarte mult pentru invitație și mă bucur foarte mult să existe, așa cum este Târgul Agralim, dar și astfel de evenimente tehnice în câmp pentru fermierii din zona Moldovei. În primul rând că mie îmi place să vin acasă și acum am un motiv profesional să vin mai des în această zonă. Și în al doilea rând, pentru că cultura de porumb înseamnă extrem de mult pentru veniturile fermierilor în diferite zone ale țării. Venituri mai mari sau mai mici, în condiții intensive sau mai puțin intensive, irigat sau neirigat. Este un subiect extrem de amplu, sunt extrem de multe probleme legate de această cultură și de sectorul vegetal în general. De aceea, această organizație, o să fiu foarte, foarte pe scurt, această organizație s-a creat acum aproape 6 ani, este o organizație care astăzi, în cadrul căreia fermierii lucrează în jur de 400.000 de hectare, iar acești fermieri și-au pus împreună eforturile pentru a crea o rețea independentă de testare a tehnologiilor în agricultură. Fie că vorbim de inputuri, la modul general vorbim de semințe, produse de protecție a plantelor sau fertilizanți, și încercăm să creăm un mic institut al fermierului pentru a face cercetare aplicată în sectorul vegetal și în special pe cultura porumbului. De ce? Pentru că avem nevoie de informații. Fermierul are nevoie de informații relevante, informații extrem de importante care vin pe de o parte de la toți acești furnizori de inputuri cu care colaborăm, dar vrem să avem și o sursă independentă de informații tehnice, concrete, din câmp, informații științifice. Astfel avem parteneriate cu mulți dintre dumneavoastră, cu companiile și încercăm să venim cu rezultate. Ceea ce vreau să spun acum este că vă așteptăm cu mare drag la ora 1, pentru cei dintre dumneavoastră care nu știți, în cadrul Târgului Agralim va fi o conferință pe tema porumbului și o discuție mai detaliată pe acest domeniu. Cei dintre dumneavoastră care sunt interesați și vor să vină acolo, îi rugăm să se înscrie în primul grup, o să vă indice colegii cu ce culoare, în primul grup de vizitare, ca să aveți timp să ajungeți și la conferința organizată în cadrul Agralim. Asta înseamnă în foarte scurt timp. Acolo vă așteptăm cu mai multe materiale, cu un catalog despre porumb, cu rezultate din câmp și despre un catalog cu o sinteză a politicii agricole comune. Deci vă așteptăm cu mare drag la Agralim și pentru cei care vor mai multe informații, vă puteți discuta cu cei care sunt deja membri în Asociația de Porumb din această zonă. Mulțumesc foarte mult! Mulțumim, Alina! Mulțumim, Alina! Așadar, vedeți foarte clar, atenție sporită în zona Moldovei în această zi. Avem Târgul Agralim, avem evenimentul de calb. Cum ați auzit, la ora 1 avem și conferința. Bun, nu vrem să ne mai prelungim prezentarea introductivă foarte mult.
Ați primit ecusoane, unele de culoare roșie, altele de culoare verde. Rugămintea ar fi să ne împărțim în două grupuri distincte și să ne îndreptăm către ieșirea din cort pentru a primi materialele necesare să ne deplasăm în câmp. Ulterior revenim la cort, unde vom continua discuțiile. Numele meu este Marius Mancea, sunt reprezentant de vânzări Monsanto pe Iași, Botoșan și Suceava și împreună cu colega mea de la departamentul tehnic, Carmela, vă vom prezenta această parte a lotului de față. Ne aflăm aici la Sece Panifcom, după cum știți. Această solă are 37 de hectare. Premergătoare a fost grâu. În toamnă s-au făcut lucrări ale solului multiple, o scarificare urmată de arătură. Este un sol greu, cu un pH ușor alcalin, peste 7. Fertilizare de toamnă după lucrarea de arătură au fost 170 de kg de superfosfat 0,46-0. 170 kg brut, plus 150 kg de sulfat de amoniu, tot brut. În primăvară, la începutul lunii mai, s-au început lucrările de instalare a tubulaturii pentru irigare la adâncime. Mai multe detalii vă vor da colegii de la Netafim. Această lucrare a făcut, care între ghilimele a fost ca încă o scarificare. La sfârșitul lunii, la jumătatea lunii mai, și mai exact în jur de 12 mai, s-a început lucrarea de semănat, după care, odată cu începerea irigației prin picurare, în luna iulie, s-a făcut și fertilizare prin fertirigare cu azot 120 de kg, substanța activă de această dată. Am să dau în continuare cuvântul colegii mele pentru a vă explica tehnologiile viitorului pe care le propune Monsanto, urmând când facem schimbul cu celălalt grup, să vedeți tehnologiile care le avem în prezent adoptate. Mulțumesc! Da, bună ziua, vă spun și eu. Numele meu este Carmela Duma, sunt reprezentant tehnic în partea de vest a țării. Pentru mine este o onoare să mă aflu astăzi aici, la dumneavoastră. Și acum să vă explic motivul de ce am venit eu din Timișoara până la dumneavoastră și de ce v-am chemat pe dumneavoastră în mijlocul câmpului. Este un motiv foarte simplu. Știm cu toții că fiecare câmp, fiecare parcelă de teren este neuniformă. Iar neuniformitatea aceasta nu este dată de tasarea sau direcția de lucrat a utilajelor. Când ne referim la neuniformitate, ne referim la textură diferită a solului. Iar în această parcelă de 37 de hectare, eu o să îmi pun protecția și merg în lângă panou, doar să mă urmăriți unde suntem. În această parte, mă mai aud? În această parcelă de 37 de hectare am găsit trei texturi diferite ale solului. După cum știm cu toții, textura solului nu se schimbă niciodată. Este foarte greu de influențat și de schimbat o textură. Gândiți-vă, aveți o textură argiloasă.
cât nisip ar trebui să aduceți din altă parte, să îl introduceți prin lucrări și să încercați ca să schimbați textura din argiloasă în nisipoasă. Deci motivul nostru pentru care am ales acest câmp de 35 de hectare sunt cele trei tipuri diferite de sol și sunt foarte frumos reprezentate aici. În prima hartă vedeți comuna Vlădeni și locul în câmp. În a doua hartă vedeți cele trei tipuri predominante de textură: argilolutoasă, lutoargilonisipoasă și lutoargiloasă. Cum am obținut acest lucru? Deoarece sunteți primul grup și colega mea, Mariana, vă va povesti detaliat despre DTC și despre modul de testare a hibrizilor de calb câteva minute mai târziu, o să-mi permit doar pe scurt. Acum 3 ani, de calb a început să testeze în România, pe parcele mari, genetica de calb, hibrizii, atât comercial, cât și noi hibrizi care vor intra în portofoliu. De ce am făcut acest lucru? Pentru că vrem să avem mult mai multe informații cu care să venim către dumneavoastră, densitățile să le putem recomanda foarte corect pe fiecare sol în parte. Această textură, harta texturii, am obținut-o prin cartografierea solului. Colegii de la Geocarta au venit și au scanat aceste 37 de hectare din 6 în 6 metri. În baza hărții de rezistivitate și de electroconductivitate s-au obținut diferite hărți, s-au prelevat probe de sol, iar după analiza acestor probe de sol, avem noi puse în acest panou conținutul humus, care vedeți că variază în funcție de harta texturii solului și capacitatea de schimb cationic. Pe lângă aceste hărți, în urma analizei probelor de sol, mai avem alte hărți ce ne indică pH-ul și alte observații ce ne ajută pe noi în înțelegerea și reacția hibrizilor noștri de calb. De ce am considerat? Cum am spus la început, textura solului nu se schimbă niciodată și atunci am vrut să vedem reacția hibrizilor pe diferite tipuri de sol și la diferite densități. Aici, în al doilea panou, avem foarte simplu exemplificat care este capacitatea de reținere a apei pe un sol nisipos și știm cu toții, capacitatea de reținere a apei este foarte scăzută versus capacitatea de reținere a apei pe un sol argilos. Vedeți și cifrele? Ce am uitat să vă specific și sunt ferm convinsă că dumneavoastră ați practicat măcar în grădinile de zarzavaturi sau micile grădini din jurul casei. Cea mai corectă metodă de determinare a texturii solului este metoda precisă, Geocarta, Veri sau alte metode și obținerea acestor hărți. Empiric putem folosi metoda borcanului sau metoda bulgărului de pământ. Acum nu știu dacă dumneavoastră știți aceste metode sau dacă le-ați folosit. Sunt mult mai dificil de metodele empirice. Ne pot da o idee despre cum ne arată textura unui sol, dar nu sunt foarte precise. Aceste cartări sunt foarte precise și ne dau hărțile de care avem nevoie. La ce ne ajută aceste cartări și a afla textura solului? Ne ajută pentru a putea semăna metru cu metru sau parcelă cu parcelă, rând cu rând. Ce înseamnă asta? La ultimul târg de la SIMA de anul acesta, toate semănătorile, toate brandurile din piață au venit și au prezentat echipamentele echipate cu rată variabilă de semănat. Știu că dumneavoastră aveți o parte din aceste echipamente. Știu că, la fel, o parte din aceste echipamente, semănători pe care dumneavoastră le aveți deja, pot fi echipate. Noi, la nivel de România, avem implementate 6 parcele cu rată variabilă de semănat. Din aceste 6 câmpuri mari, 2 câmpuri se află în partea dumneavoastră.
Unul este în localitatea Butea, județul Iași, iar cealaltă la Drăgănești, județul Neamț. Eu să-mi cer scuze și nu vreau să încurc societățile și domnii fermieri ce ne-au ajutat, dar colega mea Mariana o să vă mulțumesc, o să amintească exact numele societăților comerciale și a parcelelor. De ce am ales să facem rata variabilă de semănat? Pentru că vrem să venim la dumneavoastră în fermă și să demonstrăm cu echipamentul fermierului. Am semănat pe baza hărților de densitate prescrise de specialiștii de calb. Prima dată am avut harta solului, am ales hibridul potrivit pentru zona dumneavoastră în funcție de datele pe care le-am avut deja despre acești hibrizi. În funcție de datele pe care noi le avem despre acești hibriși, am putut veni și să prescriem harta de semănat. În acest panou se vede foarte simplu. În funcție de textura solului, unde am avut o textură luto-argiloasă și ne-am permis să creștem densitatea, am mers cu 85.000 de boabe la hectar. Pe un sol nisipos, întotdeauna colorat cu o culoare roșiatică, am scăzut densitatea la 65.000 de boabe. Iar pe un sol intermediar am mers cu o densitate de 80.000 de boabe. Tot ce vedeți în spatele nostru sunt cu titlul de exemplu. Eu vreau să vă spun că noi suntem pregătiți și avem atâtea informații despre hibrizii noștri, iar colegii din vânzări, în toamnă, când vor veni la dumneavoastră și vor stabili hibrizii pe care îi veți pune în fermă anul viitor, în funcție de parcela și mediul de producție pe care îl aveți în fiecare câmp, veți merge cu fiecare hibrid cu o altă densitate. De ce? Fiecare hibrid al nostru, în funcție de textura solului și chiar de faptul cum dumneavoastră puteți să caracterizați împreună cu colegii mei ce mediu de producție aveți, veți merge cu altă densitate. Sau, dacă avem, spre exemplu, un câmp de 10 hectare, din care știm clar că din cele 10 hectare, 5 hectare sunt mai nisipoase și știm că niciodată pe acele 5 hectare producția nu a fost mare, nu a fost la același nivel cum a fost pe celelalte 10 hectare, putem să împărțim acel câmp în două. Avem exemplu aici cu un hibrid tardiv, eu v-am spus doar cu titlul de exemplu. Pe solul nisipos, unde mediul de producție este scăzut, pe cele 5 hectare vă recomandăm să mergeți cu o densitate scăzută, aici este dat 65.000 de boabe, iar pe restul de celelalte 5 hectare, unde știți că terenul este ca și fertilitate naturală, ca și pH, conținut în humus mult mai bun, puteți să creșteți densitatea. Iar acest lucru o puteți face cu semănătorile dumneavoastră, momentan, cu ceea ce semănați acum, fără să faceți nimic altceva. În momentul în care aveți, și știu că aveți, și Moldova există, combine echipate cu yield monitor. Acele combine echipate cu yield monitor generează harta de producție. Iar pe harta de producție putem foarte bine să ne dăm seama la fel. Și dacă nu aveți acele hărți de producție, la cultura porumbului, mai ales că aveți dealuri, aveți văi, știți că undeva, într-o pantă, într-o vale, niciodată nu aveți producție foarte bună sau întotdeauna talia plantelor și tuleții au fost mici, pe partea aceea, dacă puteți, cu semănătoarea pe care o aveți acum în funcțiune, puteți să reduceți densitatea. Exemplu cel mai simplu și poate la îndemână ca dumneavoastră să înțelegeți, este acest panou, unde începem cu harta solului și v-am zis de texturi, luto-nisipoase colorate, nisipos, pardon, colorat cu roșu, luto-nisipos colorat cu verde și luto-argilos colorat cu albastru. Pe această harta texturii solului venim și prescriem harta de densități, ce v-am spus, cu 90.000, 80.000 sau 60.000 de boabe, întotdeauna pe solul nisipos sau... credeam că cu mine. Avem o densitate mai scăzută
Și pe câmpurile acestea, noi ne testăm DTC-ul, germoplasma, de care vă povesteam că o să vă vorbească colega mea, cu diferite densități, începând de la 50.000 până la 110 sau mediu irigat, de la 65.000 până la 125.000 de boabe la hectar. Iar toamna, când recoltăm, avem această hartă de producție, yield map-ul, de care vă spuneam. Și întotdeauna... Yield map-ul, aici am avut să avem zona nisipoasă, unde la fel producțiile vor fi scăzute. Aceasta este pe scurt despre noua metodă și noul instrument pe care noi, cei din Monsanto, îl avem și cu care reușim să vă ajutăm pe dumneavoastră să vă creșteți și maximiza producția și profitul la fiecare câmp în parte. De ce? Pe parcelele unde știți că nu suportă hibridul o densitate ridicată, veți face economie prin cantitatea mai scăzută de sămânță, iar pe parcelele bune veți crește densitatea și veți recupera prin producția finală. Aveți întrebări, ați înțeles ceea ce... Adică ar fi interesant pentru mine, poate nu am explicat ceva foarte corect și pot să reiau sau să fie pe înțelesul dumneavoastră. N-aș vrea doar să mă ascultați pe mine și... Bun, trec la ultimul panou, pentru că văd că nu am nicio... Vreau să subliniez. Aici este cu titlul de prezentare generală, dar la modulul prezentat de colegă Mariana, noi aici în primăvară am venit cu o semănătoare de Precision Planting, care la ora aceea aparținea de compania Monsanto, și plecând dintr-un capăt al tarlalei până aici, s-a schimbat din mers de 5 ori densitatea, conform hărții prescrise de colegii noștri de la birouri. Da, mulțumesc pentru precizare și faptul că spuneai de semănătoarea de Planting Precision, pe care noi o avem și cu ajutorul ei semănăm. De ce? Datorită densităților pe care le schimbă intercalat, datorită preciziei, datorită uniformității la semănat, referindu-ne la adâncime, și indiferent de textura solului, are un echipament. Întotdeauna bobul de sămânță este pus la aceeași adâncime. Anul trecut, atât în România cât și în toată Europa, am înființat o serie de experiențe. Aici vedeți rezultatele. Întotdeauna, în discuțiile cu dumneavoastră, este foarte important momentul semănatului. Pentru că aveți o fereastră mică de semănat, poate câteva zile, și pentru ploi, pentru pregătirea altor culturi. Și atunci am încercat să vedem care este viteza standard pe care dumneavoastră o folosiți și, bineînțeles, recomandarea noastră este următoarea. Întotdeauna să adaptați viteza semănătorii în funcție cu condițiile din câmp, cum este pregătit câmpul și care sunt fiecare brand, fiecare tip de semănătoare are o altfel de viteză cu care, adică este setată să lucreze foarte bine la un anumit tip de viteză. Cu semănătoarea de Planting Precision am înființat experiența semănători convenționale, toate brandurile ce le-am găsit pe piață, nu are rost să le enumerez, cu viteza de 8 km la oră, am considerat că este cea mai uzuală pe care dumneavoastră o folosiți, nu știu, mergeți cu o viteză mai mare sau cu o viteză mai mică la semănat? Chiar mai mică, foarte bine! Anul trecut media și întrebați mai mulți fermieri, toată lumea spunea că încearcă să crească viteza, să scurteze timpul și eficientizarea. Și noi cu semănătoarea noastră de Precision Planting am mers cu aceeași viteză de 8 km și am crescut cu 50% viteza. Am făcut și cu 12 km la oră. Colegii din Ucraina au încercat și cu 16, dar ei aveau câmpuri imense și tractorul putea prinde suficientă viteză și să facă aceste experiențe. După cum se poate vedea, semănătoarea de Planting Precision a avut un spor de producție de 770 de kilograme la aceeași viteză, în medie,
față de toate semănătorile convenționale și la dublarea cu 50% a vitezei, sporul de producție a fost de 710 kg. Dar cum am obținut acest spor de producție? Acest spor de producție l-am obținut prin procentul ridicat de plante singulare. Adică, de obicei se întâmplă la semănătorile convenționale, dacă creșteți viteza, să aveți plante lipsă, pentru că nu reușește să le pună constant. Avem, și se întâmplă să avem jumate de metru sau chiar un metru liniar. S-a întâmplat sau nu, dacă v-ați grăbit? Sau un alt fenomen ce se poate întâmpla este dublarea acestor boabe. În loc de un bob să pună foarte apropiat două boabe și atunci acele două plante care răsar se vor concura întotdeauna până la final și una dintre ele va emite un ștulete mult mai mic. Pentru că prima răsărită va fi cea care va reuși să se dezvolte și să beneficieze de absolut tot. Deci semănătoarea, precizia la semănat este foarte importantă și pentru noi este foarte important să obținem un semănat reușit. Distanța uniformă și distribuția uniformă a boabelor și după aceea a plantelor pe rând. Întrebări? Ok, am uitat eu să vă spun de aplicația pe care colegii mei din vânzări o vor avea activă din toamna aceasta. În momentul în care vin la dumneavoastră în fermă, cum am spus, stabiliți hibridul pe care vreți să-l semănați, imediat puteți selecta densitatea. O să primiți densitatea recomandată. O să fie un anumit set de întrebări în care împreună cu colegii din vânzări vă identificați mediul de producție, dacă este scăzut, mijlociu sau ridicat. Colega mea o să vă povestească despre mediile de producție și în funcție de acestea, calculatorul, selectorul generează automat un hibrid sau doi. Alegerile care vă aparțin în funcție de ceea ce aveți dumneavoastră în trecut experiență cu hibridul și față de recomandările pe care o să vi le dea colegul nostru din vânzări în urma rezultatelor găsite și obținute în aceste platforme. Vi se pare greu să încercați să semănați, să vă identificați pentru anul viitor parcelele de porumb și să nu gândim că vrem să luăm doar un hibrid sau doi hibrizi sau trei hibrizi sau ce-a luat vecinul. Să luăm cam ce ni se potrivește nouă și dacă știm că o parcelă, știu că aveți probleme cu terenurile fărâmâțate, că nu aveți parcele mari, că nu se rentează să faceți cartarele a solului, că nu sunt toate ale dumneavoastră, că le lucrați. Știu toate aceste lucruri, dar la fel cum spunea colegul de la Netafim, nu mai avem cum să creștem producția la hectar, pentru că nu o să mai avem teren, trebuie doar să fim eficienți. Și atunci, în cadrul unui câmp, chiar dacă împărțim și semănăm, cum am spus, 5 hectare, 10%, 20%, toate semănătorile se schimbă acum foarte ușor norma de semănat, nu? Dacă vreți să semănați cu 75.000 de boabe și după aceea vreți să treceți la 65.000 de boabe, cât este de greu? Nu vorbim că schimbăm discurile, că nu avem de ce să le schimbăm. Ați putea face acest lucru și să încercați. Vi se pare realizabil să împărțiți câmpul într-o parte mai slabă unde să mergeți cu o densitate mai scăzută la hibridul 45-41? Poftim? Curba de nivel. Știu că aici dumneavoastră aveți o altă provocare. Da. Dar în afară de curba de nivel, nu avem, nu mă gândesc la... Aveți 30 de ari. Da, nu, aveți dreptate. La suprafețe mici de acolo vă recomand hibridul nou, pe care, la fel, colegii de la celălalt modul o să vi-l aducă în portofoliu anul acesta. Este un hibrid stabil ce merge în toate mediile de producție. Și atunci, chiar dacă aveți în acei 30 de ari 5 ari altfel, hibridul care este stabil și este pretabil pe toate mediile de producție vă va da rezultate bune. Eu știu, dar întotdeauna trebuie să încercăm și ce este nou.
Nu putem să rămânem, din păcate, vă spun eu că peste câțiva ani nu o să mai aveți să luați. Dar nu trebuie să mergeți doar pe un hibrid, niciodată să nu mergeți pe un hibrid, pentru că este păcat. Alegeți 2-3 hibrizi din aceeași grupă de maturitate, pentru că ați văzut, în fiecare an sunt câte 1 sau 2 hibrizi favorizați. 45-90 are greutate de hectolitrică sub 60. Și în afară de 45-90 nu... Da, dar atunci, pe lângă 4608, care este un hibrid foarte bun și dumneavoastră vă place și calitatea boabelor bănuiesc și că absolut tot, puteți să încercați din generația nouă. Tot un semisticlos, vă doriți un... e atât de importantă calitatea boabelor? Dar acum, în timp ce mergeți, nu pot să vă spun că avem un alt semisticlos. Avem pe 3415, care este grupă FAO mult mai mică și este, într-adevăr, este semisticlos-sticlos, dar e 270 dacă... Da, da, da. Pentru mălai, da, este foarte potrivit, că bănuiesc că de asta îl puneți. Da. Dumneavoastră, că eu așa m-aud, dar aș dori să aud și comentariul să vă... Teorie, nu putem să permitem luxul teoretic cu ăsta. Nu, dar cum am spus, nu aveți numai parcele de 30 de ani și nu numai parcele cu curbe de nivel sau terasate sau tot, e foarte greu. Eu cred că în viitor, chiar dacă acum e primul pas, poate anul viitor încercați pe o parcelă să vedeți, am avut dreptate sau nu. Eu zic să încercați, cum la fel, sfatul meu este întotdeauna să încercați hibrizii noi și genetica nouă. Mulțumesc frumos! Vă invit să mergeți la celălalt, la... Welcome cu picioarele pe pământ! Ne adunăm cu toții. Bine ați venit! Vă mulțumesc că ați venit pe așa o vreme frumoasă pentru agricultori. Numele meu este Mariana Enache. Pentru cei care nu mă cunosc, pentru că găsesc foarte mulți ochi cu care mă știu deja aici, vă mulțumesc încă o dată că ați venit. O să încerc în câteva cuvinte să vă rețin atenția cu... preocupările de ultim moment, de ultimă oră a companiei Monsanto. Veniți de la colega mea, veniți cumva din viitor. Ați văzut ce pregătește agricultura viitorului. Cu siguranță dumneavoastră sunteți informați cu ceea ce se întâmplă în agricultura viitorului. Dar noi ținem pasul cu ei, noi cu dumneavoastră. Compania Monsanto preocupată întotdeauna, după cum bine știți, de cercetare și pentru faptul că pe piața agricolă întâlnim și hibrizi mai slabi, și vânzători mai buni, și hibrizi mai buni, și vânzători mai serioși și mai sinceri, încercăm să facem o corecție foarte clară și o poziție foarte clară ca lider de piață al pieței de porumb din România și din zona Moldovei, vreau eu să cred și să spun. Am încredere în produsul meu și mă mândresc și îndrăznesc să spun lucrul acesta deschis, pentru că toate rezultatele de producție din aceste platforme de testare ne arată acest lucru. Cum vă spuneam, Decal Smart Center nu este o platformă obișnuită, nu este o platformă clasică de prezentare a produselor, o platformă care să arate doar știuleți de excepție, n-am scos în față doar cei mai buni, este o platformă de cercetare în care testăm hibrizii noștri. O platformă care face parte din cele 35 de astfel de platforme la nivel de Europa, în 12 țări, din nordul până în sudul Europei, est-vest, peste tot, să întregim acele condiții de cultură, să izolăm acele medii de producție care ne pot genera nouă informații, să venim către dumneavoastră cu informații foarte precise în ceea ce privește hibridul nostru. Când o să vin la dumneavoastră în fermă și o să vă prezint hibridul cel nou 4670, o să am astăzi posibilitatea să vă spun că acest hibrid pe solul dumneavoastră, la această densitate, va aduce cea mai bună profitabilitate. Aceste lucruri și recomandări vi le pot spune
din toate aceste rezultate pe care poate să mi le dea această platformă. Este foarte amplă, se testează în două medii de producție, atât la irigat cât și la neirigat, suprafața totală este de 37 de hectare, cu densități de la 50.000 de plante până la 120.000. Ceea ce a ajuns în fața dumneavoastră sunt 82.000 de plante. Eu consider că să am așa un știulete la 82.000 de plante la hectar aș fi foarte mulțumit. Sunt 82.000, semănat cu o semănătoare de Precision Planting, o semănătoare a companiei Monsanto, care nu are doar un control al distribuției boabelor pe rând, a spațiilor și a distanței, are și un control foarte atent al adâncimii de semănat. Astfel, fiecare bob va fi plasat la acea adâncime, cât să-mi asigure o uniformitate la răsărire, care știți foarte bine și dumneavoastră câte beneficii aduce. Când am o răsărire uniformă, deja am făcut cel mai bun lucru care puteam să-l fac bun, și anume semănatul în cele mai bune condiții. Semănatul, lucrarea care ar trebui, în opinia mea, să preocupe cel mai tare atenția fermierului, pentru că se face doar o singură dată și nu mai avem o altă șansă să semănăm. Atenție deosebită semănatului. Ce am făcut în această platformă? Am căutat un fermier care să-mi suporte mie toate mofturile, în sensul să iau cele 37 de hectare și să-i le chinui și să-mi amplasez ce densități vreau, să găsesc o neuniformitate a solului astfel încât să identific de la nisip până la o argilă pură. Avem o regiune în care cred că este pământ de oale, vă mărturisesc sincer, așa ceva n-am găsit încă. Harta solului pe care ne-a generat-o colegii noștri de la Geocarta, o firmă din Franța, care cu un aparat pe bază de conductibilitate electrică ne generează o hartă pe structură și textura solului. Textura, pentru că textura este neschimbabilă. Textura reprezintă însușirea fizică care stă cumva la baza... Ca istoric, schimbăm o grămadă de lucruri. Creștem fertilitatea, creștem, mai dăm, eu știu, mai vine o ploaie, mai irigăm, dar textura solului rămâne neschimbată. Peste această hartă a solului am venit cu harta semănatului de precizie, care... harta semănatului de precizie, și anume harta aceea de densități despre care vă vorbeam, de la 125.000 până la 50.000. Și din, pe lungime, din 50 în 50 de metri, noi avem o altă densitate până în celălalt capăt. Astfel întâlnim hibridul, întâlnește condiții de densitate diferită, pe tip de sol diferit, totul este coordonat, știm exact unde a căzut fiecare bob, totul este cu preluat și distribuit prin coordonate GPS, asemănat prin utilizarea GPS-ului. Peste această hartă vine o hartă a monitorizării vegetației. În vegetație, prin intermediul sateliților cu hărțile NDVA, putem să știm dacă plantele noastre au suferit într-un anume fel. Iar la sfârșit, când vom corela cu harta producțiilor, vom ști că în acea zonă, aici de exemplu, mai roșu, acolo porumbul meu a suferit. Și voi ști cum să interpretez acel rezultat de acolo. Nu neapărat că în acea densitate hibridul nu a performat cum trebuie. Vom analiza toți factorii care au dus la acest lucru. Abia la sfârșit, când vom avea și harta de productivitate, harta de producție, care, apropo, harta de producție se poate obține doar prin intermediul combinei cu Yield Monitor, o combină inteligentă care are posibilitatea să ne prescrie metru, centimetru cu centimetru producția instant, și o suprapunem la sfârșit un algoritm matematic și o să avem o curbă de răspuns a hibridului vis-a-vis de performanța acestuia la stresul la care a fost supus, la densitate, la fertilizare și la factorii de mediu care au dus la construirea producției. Prin urmare, din aceste centre avem foarte multe date pentru ca noi să putem să facem o recomandare foarte corectă și precisă în fermele dumneavoastră pentru hibrizii noștri. Pentru că v-am spus toate aceste lucruri, poate cu siguranță în fermele dumneavoastră o să-mi spuneți că n-am cartarea solului, n-am timp de asta, nu o să-mi cumpăr o semănătoare, că abia mi-am luat una nouă și nu are acel monitor de semănat de precizie. Dar avem posibilitate, ceea ce putem noi astăzi să facem, să identificăm trei medii de producție în care v-aș ruga pe dumneavoastră astăzi, dacă ați putea să rămâneți așa ca informație centrată.
În ce mediu de producție mă poziționez? Până în 7 tone. Noi avem în cataloage o recomandare cu o anumită densitate între 7 și 11 tone. Ne ducem cu o altă densitate pentru același hibrid. Când în catalog o să vedeți dumneavoastră nivele de producție 7, între 7 și 11 și peste 11 tone, înseamnă că dacă vom folosi densitatea recomandată de compania Monsanto, vom putea depăși acel prag psihologic, acel prag limitativ al producției și nu neapărat din pricina noastră, ci și din pricina factorilor de mediu practic care generează producția. Mai departe, toate aceste informații, vă spuneam, se prescriu pe hărți, se transmit mai departe și metru cu metru vom putea poziționa și recomanda dumneavoastră cele mai bune soluții. O altă soluție pentru Monsanto, din partea Monsanto, ar fi hibrizii HD, despre care nu știu dacă i-am mai amintit. Hibrizii HD nu i-am mai amintit de mult, vreau să zic, că sunt de mai mult timp în portofoliul dumneavoastră. Aș vrea să-i amintesc pentru că verile secetoase au devenit foarte prezente. Hibrizii HD cu caracteristici speciale. Acești hibrizi HD primesc această etichetă după nenumărați ani de testare în Chile, în centre de control al secetei, în Chile, în Ungaria, în multe alte regiuni din glob, unde seceta este foarte pregnantă și abia după mai mulți ani de testare primesc această etichetă HD. Ce-l face pe un hibrid să primească eticheta HD? Primește eticheta HD dacă întrunește următoarele caracteristici. Are o sincronizare perfectă între apariția florilor. Știm că se așteaptă cumva, măta se așteaptă cumva apariția paniculului. Ei, în cazul hibrizilor HD se realizează o sincronizare a apariției florilor, atât femele cât și mascule. Nu avem riscul ca să prindem, deși sunt temperaturi foarte ridicate în vară, acele temperaturi nu vor avea timp să-mi ducă la sterilitatea polenului, deoarece timpul va fi foarte scurt. Odată înflorit, mătasa este deja viabilă de a accepta polenul de la panicul. Realizându-se polenizarea, deja m-am pus la adăpost cu un știulete plin. O activitate fotosintetică intensă datorită unghiului. Știți, de multe ori porumbul Monsanto ca plantă nu arată de excepție. Are o tulpină un pic mai elastică, foliajul mai erect, nu este lasc atât cât să lase ochiului o imagine de... Dar în schimb, concentrarea este pe știulete, frunzele erecte ajută la pătrunderea luminii în lan. Activitate fotosintetică intensă înseamnă o foarte mare posibilitate, un grad foarte ridicat de umplere a boabelor. Știulete cu boabe până în vârf, boabe pline pe știulete. Vă recomand utilizarea hibrizilor HD cu toată încrederea. Mai departe, am să-i dau cuvântul colegii mele, Georgiana, care să vă prezinte o parte din hibrizii noștri din portofoliu care se pretează pentru zona noastră. Mulțumesc! Bună ziua, numele meu este Burlacu Georgiana, sunt reprezentant pe zona Vaslui Vrancea. Încep în a vă mulțumi pentru că ați venit la noi, indiferent de vremea de afară. Portofoliul nostru de hibrizi are peste 30 de produse. Încep cu unul, să zic, pentru cei care cultivă pentru mălai, DKC3415, este un hibrid de 270 FAO. Următorul hibrid de DKC3969 încep prin a-l caracteriza cu meritul lui. Anul trecut, la ziua porumbului, a obținut locul 2 din 12 firme care au fost prezenți peste 80 de hibrizi. Este un hibrid stabil, un hibrid cu FAO 320. Cu totodată aș vrea să mulțumesc colegilor din Ialomița și să le aducem meritele între echipi. Anul acesta, la ziua porumbului, am obținut iar locul întâi și locul al doilea și vreau să vă zic că
de fiecare dată noi ne facem treaba așa cum trebuie în cadrul oricărui eveniment. DKC3939 este un hibrid tot 320 FAO, este un hibrid stabil, un hibrid care în condiții intensive are producții maxime. Grupez hibrizii 43-51, DKC45-41 și 45-55. Sunt hibrizii care îi înlocuiește cu succes pe blockbusterii noștri 44-90 și DKC45-90. Sunt hibriz stabil, cuprinși între grupele FAO 340 și 360 și eu zic că promit din ce în ce mai mult. Noul hibrid care îl vom lansa anul acesta, DKC4670, după cum vedeți, după cum observați pe panou, scrie profitabilitate, performanță și protecție. Este primul hibrid al Monsanto flexibil, este un hibrid universal, este un hibrid universal și se pretează pentru condiții intensive de cultură. DKC4751 este unul dintre hibrizii stabili care ne oferă posibilitatea de a-l încerca în orice mediu de cultură. DKC4943, acesta este un hibrid care se cultivă în toată țara, în preponderență unde este secetă și arșiță. Cu toate acestea, vă spunem că cei nou hibrizi prezentați sunt pretabili pentru zona dumneavoastră și dacă aveți întrebări, cu cea mai mare plăcere vă răspundem. 82.000 de plante. Mai puțin partea de la Netafim, unde sunt 110.000. Acum, dacă au fost influențe, factori mecanici sau mai știu eu ce de plante că deci sunt 82.000 de plante, da? Asta discutăm. Bun. Deci 82.000 pe toată platforma, mai puțin ce vi s-a explicat în partea aceea cu semănatul de precizie, unde pe același rând sunt densități de la 50.000 chiar până la 110.000. Iar în partea de DTC, în partea cealaltă, aveți 110.000. Astea sunt densitățile semănate. Gata, numai că ce se întâmplă? Instalația a fost poziționată târziu. În martie și aprilie a plouat foarte mult, nu s-a putut lucra absolut deloc. S-a intrat pe 5 mai și s-au îngropat conductele pentru sistemul de irigații la 35 de centimetri. Pe 12 mai s-a semănat. Au fost ceva probleme tehnice, să zic. Până se pune pe poziție un lucru nou, mai durează. Și nu s-a putut face un irigat decât mai spre sfârșitul perioadei de vegetație a porumbului. Pe perioada de la răsărit și până la punctul negru, aici a plouat vreo 55 de litri în tot intervalul ăsta. De irigat s-a irigat, dar 5 litri, 7 litri, iar s-a oprit, iar a pornit instalația și a funcționat mai bine, să zic, pe ultima perioadă a porumbului de vegetație. Pentru aceasta e și motivul că este încă verde porumbul. Am ținut un pic irigația mai mult. 34-15 și e verde și asta, să vede că e. Dacă mai sunt întrebări legate de platformă, eu ce voiam să vă spun și să punctez un pic aici la hibrizi, noi, compania Monsanto, an de an avem cam 30, peste 30 de hibrizi în portofoliu. 35-36 în funcție de an. Câți hibrizi aducem noi și introducem în portofoliu, cât scoatem, dar media cam aici este. V-am prezentat numai 9 care sunt, vi recomandăm pentru zona dumneavoastră aici, centrul Moldovei, nordul Moldovei, că cei mai mulți fermieri la acest eveniment sunteți din această zonă. Dacă e să restrâng un pic, de la 9 la mai puțini, țineți cont de 39-39, 39-69, hibrizii care înlocuiesc pe 44-90, 45-90, care înseamnă 43-51 și 45-41, și 46-70, care este nouul nostru hibrid pe care îl lansăm acum, care este un hibrid foarte stabil. E un hibrid care merge cam în toate mediile de cultură, adică și în condiții intensive și în mai puțin intensive. Un hibrid foarte, pe care vi-l recomandăm. Foarte bun. 46-70. Și nu în ultimul rând, dacă mergeți spre grupa 420,
49-43. Dacă treceți pe lângă 49, în timp ce vă duceți spre modulul de la Netafim, o să vedeți că este un hibrid cu știuleci foarte bun. 4608, păi nu-l avem, că din 36 de hibrizi am pus și noi numai 9, care eu știu că este un hibrid foarte iubit de dumneavoastră. 4608 este cel care are un grad de sticlozitate oarecum și era folosit pentru mălai, dar pentru mălai acum vă recomandăm 34-15, care îl puteți folosi pentru mălai. Vă mulțumim! Mergem la Netafim, în partea cealaltă și la utilaje. Netafim pe zona Moldovei. Sunt agronom de meserie, iar lucrez în această companie de aproape un an jumătate. În zona respectivă avem un sistem Netafim îngropat la 35 cm adâncime, cu distanța între linii de 1 metru, cu picurător din 50 în 50 cm, cu un debit de 1 litru pe oră. Noi am luat în calcul acest sistem pentru grupul de firme Panifcom. Am făcut un proiect pe baza analizelor de sol, apă și costul de energie electrică și am ajuns la concluzia că cel mai rentabil pentru sola respectivă este sistemul îngropat. Deoarece costurile ulterioare sunt destul de mici. Ținând cont că această solă este foarte dificilă, avem un sol foarte lutos, neuniform, sistemul acesta se pretează deoarece irigarea poate fi făcută în diferite zone. Unde avem o porțiune de sol mai ușor, putem să irigăm cu un debit de apă diferit. Unde porțiunea de sol este mai greu, putem iriga cu o cantitate de apă mai mică pe o perioadă mai lungă, ca să nu inundăm solul. În demonstrația respectivă, aici avem o densitate de 110.000 de boabe. Undeva la vreo 100.000 de plante pe metru pătrat, cu tot cu pierderile de la semănat. Să zicem, avem o pierdere de 10.000, deși nu, pierderile sunt foarte mici. Sistemul este îngropat. Ce vreau să spună colegul meu este că sistemul este îngropat și avem o durată de viață a sistemului de undeva la 20 de ani, se poate și extinde în funcție de cum se face un management al irigației și al sistemului. Adică dacă îl spălăm, dacă îi facem o spălare corectă, dacă suntem atenți la ce fertilizanți folosim, putem folosi sistemul mult și bine. Ideea este că sistemul este foarte pretabil pentru sistemul îngropat, este foarte pretabil pentru terenurile în proprietate. Dacă aveți terenuri în proprietate și doriți o soluție de irigare completă, aceasta este. Unul dintre marile avantaje ale sistemului este că sistemul poate livra o cantitate mică de apă în sol, cantitate exact cât ne trebuie pentru plante, pentru a împinge plantele să crească. De asemenea, evapotranspirația, evaporarea apei, avem o pierdere foarte mică de apă, datorită faptului că sistemul este îngropat, planta trage toată apa pe care noi o aplicăm, pe care noi o administrăm, iar apoi ea crește și ce rămâne se mai evaporă. În general facem calculele consumului de apă în funcție de evapotranspirație și de factorul de cultură, adică de consumul plantei. Aici avem o densitate destul de mare
o densitate de 110.000, avem și zone cu o densitate de 125.000. Este foarte pretabil pentru densități mari sistemul, datorită faptului că putem să creștem producția, astfel putem să creștem producția. Ne având irigații sau având un alt sistem de irigații, este destul de dificil să creștem producția, mai ales că doar dăm apă. Un alt avantaj al sistemului ar fi că dăm și fertilizant, un mare avantaj. Fertilizantul îl oferim în cantități mici, direct la rădăcina plantei, astfel încât planta să poată să tragă totul și să se dezvolte așa cum trebuie. În loc să administrăm 3 cantități de îngrășăminte de 200-250 de kilograme, dăm câte 10 kilograme, dar săptămânal. Sau poate de 2 ori pe săptămână. Astfel planta are timp să preia toată cantitatea, să dezvolte totul și să vedem la sfârșit în producție. Dacă sunt fermieri care, să zicem, sunt o grămadă de fermieri care nu au atât teren în proprietate și au teren în arendă, avem soluția sistemului de irigare la suprafață. Cu aceste linii, cu coloanele flexibile, pe care se poate chiar trece cu tractorul peste ele, acestea la presiune se umflă și nu avem nicio problemă. Putem să irigăm la suprafață, la fel de bine cum irigăm și îngropat. Aici avem un cost operațional anual de instalarea sistemului și de strângere la final de sezon. E singurul cost care intervine față de sistemul îngropat. Nu neapărat, fiindcă și la sistemul la suprafață se linia se îngroapă superficial la 5 cm. Nu punem deasupra că poate să ia și vânt. Putem să punem și la suprafață, singurul motiv pentru care îngropăm linia de picurare este faptul că de obicei punem linia de picurare când porumbul este foarte mic. Și atunci mai bate vântul, ne ia liniile, ne le mută. Așa, îngropându-l la superficial, suntem siguri. Dar dacă porumbul este ceva mai mare, să zicem în 12 frunze, că putem să intrăm și atunci în el, nu este nicio problemă, putem să-l punem și la suprafață. În România am avut astfel de sisteme instalate în județul Brăila, nu au fost probleme pe parte de vânt, chiar dacă au fost la suprafață și rezultatele și la porumb și la legume au fost foarte bune. În funcție de mentalitatea care există în fermă și de cât de confortabil este fermierul cu sistemul, în principal fermierul este cel care decide care este sistemul cel mai bun pentru el și care sunt avantajele cele mai importante. Pentru anumiți fermieri este mai important să nu aibă un cost operațional anual și bătaie de cap cu instalarea. Pentru alții preferă să instaleze în fiecare an, să le strângă în fiecare an. Ce este de precizat este că instalarea atât a liniilor principale cât și a liniilor de picurare se face cu tractorul complet mecanizat. Nu ai nevoie mai mult de 2-3 oameni care să se ocupe cu instalarea sistemului de irigație la suprafață. La fel, se scoate... Sunt utilaje care le scot la suprafață și care colectează liniile. O altă practică a fermierilor, să zicem așa, practica lor din fermă, a fost să treacă cu un cultivator în perpendicular pe linie de picurare, le-au strâns pe toate și le-au aruncat. În general, linia de picurare la suprafață se folosește o linie sezonieră, tocmai pentru acest fapt. Să fim siguri, la anul cumpărăm o linie nouă, costurile sunt destul de mici. Desigur, ca și rentabilitate în timp, acesta este cel mai rentabil, dar se poate folosi și un sistem care la suprafață cu linii sezoniere. Aici în spate puteți observa linia de picurare, cam săpat. Puteți să veniți să vedem. Costul diferă în funcție de proiect. Un sistem ca aici, nu ca automatizat, ca în ferma respectivă, undeva la 3.000 de euro pe hectar. Complet automatizat, poate să ajungă peste 3.500 de euro pe hectar.
Vorbim acum de complet automatizat, cu controlare din telefon, cu disponibilitate. 42, 47 de lei, bani. Eu fac costurile de acum de astea. Da, dar, dar avem, avem proiecte. Astăzi, la... mâine vom vedea. Că mâine s-ar părea că vin corenii peste noi. În funcție, da, da, corect. În funcție de fiecare, în funcție de fiecare cultură, vorbesc, în funcție de fiecare cultură și de condițiile din fermă, putem să discutăm care este setup-ul de care aveți dumneavoastră nevoie, în așa fel încât costul investiției să fie la un anumit nivel și să vă recuperați investiția în 2-3 ani de zile maxim. Până la urmă, este un sistem de irigații și este un utilaj. Sursa de... Cam la 3.000 de euro. Da. Păi trebuie să fie acumulare. Da, dar, de exemplu, avem proiecte în zona Călăraș, în zona Galați, cu sursă de apă din puț forat. Au strâns într-o lagună, au avut un fost canal de irigații nefolosit, l-au amenajat, o porțiune din el l-au amenajat și au colectat acolo apa din puț. Și au irigat o irigă o suprafață de, de exemplu la Călăraș. Asta nu știu exact. Asta de regulile și de specificațiile. Da, trebuie să fie un anumit debit. Care e debitul minim ca să pot asigura irigarea? Nu există un debit. Fiecare proiect este... Noi lucrăm cu sursa dumneavoastră de apă. Ne aduceți, ne dați o sursă de apă și... Costul pe hectar la sistemul suprafacial. Încă o dată. Este foarte puțin relevant costul pe hectar în condițiile în care nu venim la dumneavoastră să discutăm exact pe o suprafață, o sursă de apă pe care o aveți, pentru că putem să vă spunem acum 1500 sau 2000, dumneavoastră nu aveți sursa de apă. Să spunem, păi stai așa, am crezut că este și pompa, că e și puțul forat, că e și... Și am vrut să văd care ar fi randamentul. Nu, știu că e și altul. Costurile pot să varieze de la 1600, 1700 până la 3000 de euro în funcție de soluție, în funcție de suprafață, iarăși. Dacă faci un hectar, în primul rând că noi nu facem un hectar, suprafața minimă e undeva la 15 hectare pe care e viabil să scoți bani mai mult. Să știți că bani destul de mulți se scot și la porumbul de sămânță din ăsta pentru... Pentru loturile semicere. Pentru loturile semicere și porumbul de cultură. De exemplu, la, că m-am apucat să vă spun mai devreme, la Călăraș avem un proiect care pe 150 de hectare, la superficial, la care omul așteaptă între 18 și 22 de tone la hectar, producție. Vorbesc acum la... O producție, ca să vă dau o producție pentru anul trecut și anul ăsta, la Brăila, fermierul se găsește pe internet, puteți vedeți, la Bogdan Furfurică, se numește, la Danagri, a obținut 17 tone la hectar cu sistemul de irigare prin picurare. Soluția este... Asta e problema la noi. Sursa de apă nu avem cum să o rezolvăm, nu putem să instalăm sistem de irigații fără sursă de apă. Asta este o chestiune pe care trebuie să o rezolve beneficiarul, însă noi oferim consultanță beneficiarilor sau celor care vor să implementeze sisteme de ale noastre în găsirea unei surse de apă și în construirea unui debit necesar pentru ce are nevoie să facă ulterior. Da. Se poate. Ei, contează mult măsura și asta vă poate spune un consultant. Preponderent pe fonduri europene lucrăm cu partea de livezi și fonduri și viță de vie în momentul de față. Avem mai multe proiecte nu în județ, în țară. Pe soluții de genul ăsta, dar am implementat și soluții și au fost și proiecte de cultură mare pe puț forat, care merg la fel de bine în județul Călăraș. Da, e foarte greu, fără irigat, fără depozitare, e foarte greu în agricultură, și de asta zic, trebuie rezolvate măcar una din ele. Asta sunt, fiecare fermier își prioritizează investițiile așa cum crede el de cuvință. Sigur.
Avem da. Avem mai multe partea de ce mi-ai spus modificări ale acumulările de săruri în sol se obțin de obicei în momentul în care există o zonă irigată și o zonă neirigată. Și atunci pământul se spală într-o anumită zonă și în anumită zonă neajungând apa se acumulează sărurile respective. În sistemul pe care îl discutăm aici, uniformitatea și spălarea se face de fiecare dată perfect. În primul rând că ai uniformitate, cantitatea de apă care este distribuită în mod automat foarte bine. Mai mult decât atât, chiar dacă nu poți să influențezi pH-ul și EC-ul din sol, pentru că există un tampon foarte mare în sol și n-ai cum să-l influențezi, poți, prin fertilizantul pe care îl aplici, să aduci o îmbunătățire pentru planta respectivă. Deci, din experiențele pe care le avem cu soluri mult mai dificile decât la noi în țară. Lucrăm în Australia cu soluri caustice, unde se produce în momentul de față 300 de zahăr și unde au fost obținute rezultate în condițiile în care în acele soluri nu crește absolut nimic. Nu avem studii concludente, însă deocamdată am văzut îmbunătățiri în momentul în care s-a folosit sistemul o perioadă foarte lungă de timp, am văzut îmbunătățiri în structura solului, tocmai datorită faptului că spălarea are loc uniform peste tot și într-o perioadă de timp destul de mare, la un moment dat acumulările acelea de sare dispar. Dar aici vorbim de 20-30 de ani, sunt lucruri care le poți influența la un nivel destul de scăzut, dar mult mai puternic decât cu alte sisteme de irigații, decât cu sistemele de irigații care irigă de deasupra. Da, asta eram curios, ce se întâmplă la nivel de sol după o perioadă de... Deci, v-am spus, distribuția de săruri este uniformă, inclusiv pe parte de fertilizant, pentru că în momentul în care venim cu schema de fertilizare pe astfel de sisteme, cantitatea de fertilizant care se aplică la lucrarea terenului la începutul, înainte de însămânțare, este mult mai mică. De obicei recomandăm o treime din ceea ce se aplică de obicei, urmând ca celelalte două treimi să fie implementate prin sistem. În momentul în care tu ai niște probleme deja în sol și vii cu un îngrășământ și știi că acel îngrășământ în aceeași concentrație este picurat și ajunge peste tot în sola ta uniform, cu siguranță că vei avea un impact mult mai bun decât prin metodele tradiționale de fertilizare. Okay. Okay. Din punct de vedere al performanțelor geneticii de calb, ați auzit cu siguranță de ziua porumbului de la Orezul, domnul Sitaru, da? De calb s-a clasat pe primele două locuri. Vorbim de o competiție între 12 companii, 71 de hibrizi, locul 1, locul 2 l-a ocupat genetica de calb, așadar numărul 1 la producții, genetică performantă, cum vă spuneam, potențial ridicat de producții, dar nu uitați de tehnologie și mai ales să urmăriți partea de densități, ceea ce utilizați. Din punct de vedere al rapiței, la fel, un an foarte bun pentru noi. Dumneavoastră sunteți clienții noștri, ne cunoașteți foarte bine genetica. De menționat, conform datelor oficiale, ocupăm prima poziție de 10 ani de zile în topul companiilor care vând genetică de rapiță. Avem undeva la 34% cotă de piață, datele oficiale. Noi spunem că vindem chiar mai mult.
bazându-ne pe volumele pe care pleacă în piață. Așadar, puteți avea toată încrederea în genetica de calb și sperăm noi că v-am dovedit astăzi încă o dată că ceea ce facem aici o facem foarte bine și venim în sprijinul noastră cu cele mai bune produse, dar și cu cele mai bune soluții și sfaturi. Noi vă mulțumim încă o dată în numele echipei care s-a ocupat de participarea acestui, de organizarea acestui eveniment și v-a invitat să participați alături de noi. Vă mulțumim frumos!